Dar bă, cine băgăm și tot? Aici a platformă. Că astăzi vreau să discut iară despre un subiect foarte interesant. Eram de fără cabel, logic, și de-a normal la mine. Despre hater. Nu e cazul la mine pe canal. La mine pe canal chiar am oameni cum se cade. Și eu nu că m-am blocat aici. Fucking moron. Glumești. După cum v-am zis la mine pe canal, nu este cazul de asemenea oameni, încă am niște băieși cum se cade, nu numai băieși, că poate se uită și fete pe canal, niște oameni, să zice, băieți, fete, cum o fi, foarte de treabă, nu lasă niciun coment de la negativ, la mine pe canal numai comenturi mai pozitive am văzut. Da, era vorba despre un prieten de pe Skype care am vorbit cu el și mi-a zis, bă, la tine pe canal cum stă treaba, fiindcă la mine pe canal este plin de hater, de 5-6 hater, eu zic, și băiatul are 22 de abonați, 22 de abonați, 20 de ani, are 14 ani, care lasă numai dislike și comentarii negative. Eu v-am zis să știți și dacă tu te uiți la acest episod de Skype, îți zic, frate, lasă-i naiba de hater, fă un infovlog în care vorbești tu despre scuzați-mă, acești hateri care habar n-am ce caută pe canale românești, ar trebui să stea pe canale de alea mai aiuritolea, că încă mă enervează și pe mine anumite hateri cum la mine pe canal de la alt prieten. Fă acolo un infovlog zile, dacă nu vă place, nu vă uitați, frate, nu este obligatoriu. Vă zic și eu asta, dacă cumva se uită un hater și acela nu face nicio acțiune. Vă zic, frate, lăsați în pace canalele oamenilor, vedeți-vă de treabă, nu trebuie să vă uitați la ce joacă ăla sau ce face celălalt. Nu este obligatoriu, frate. Mai bine lăsați, uitați-vă la alți youtuberi mai mari, nu la ăștia mai mici care sunt începători. Ca mine, 31 de abonați, nu zic că e o sumă foarte mare, dar pentru mine chiar este o sumă imensă. Încă am început cam de la 6 abonați și am ajuns la suma de 31 și foarte bucuros. Vă mulțumesc din suflet. Sper să ajungem la o sumă mai mare de abonați și voi să rămâneți la fel de activ dacă voi ajunge un pic mai mare pe acest YouTube. M-aș supăra foarte tare dacă nu v-aș dezabona sau aș pleca, nu v-aș mai uita la episoade. Să nu te lași niciodată de YouTube, băiatul, continuă, lasă haterii în pace, să zică să facă ce vor, dar să facă acel infovlog, poate scap într-un mod de ei. Cunosc alt băiat care a făcut chiar asta și a scăpat de acești hateri, l-a lăsat în pace. Unii dintre ei vreo 3 sau 4, mai are vreo 3 pe canal. Toate sunt mulți, frate, 3, dar au scăpat de vreo 5 hateri, m-au abonat. Bine, și abonați, pentru că erau abonați la el.
Dar cum să vă zic eu, măcar aș scăpa de ei, știți, decât să ai tot timpul acești hateri pe canal. Mai bine faci un infovlog, le zici acolo ce scop au ei, să vin pe canalul tău. Da. Stați să mă uit un pic la ce minute suntem. În 5 minute noi am terminat toată partea asta. Ce vedeți pe aici? Da, dacă vreți să jucăm și... Dacă vreți să joc și off-camera, să-mi lăsați în comentarii. Pentru cei care nu știu ce e off-camera, nu cu webcam, n-are nicio legătură cu webcam. Are legătură cu jocul, este fără a filma și a juca, să jumate de oră sau cât vreau să o mărești, off-camera. Cum vreți dumneavoastră să lăsați în comentarii. Dacă vă place sau nu. Până acum n-am făcut off-camera, al doilea episod n-am făcut altceva. Eu, cum să vă zic, aș vrea să terminăm partea asta, să o facem mai mare și să trecem acolo, fiindcă aici va fi un fel de fermă, în tot ce vedeți voi aici, fiindcă acolo sigur ne va da ceva sămânțe, și portalul se fac aici în drum, fiindcă Paul zice că ne dă și alea obsidianuri pentru portal, partea 10, și o să facem încolo, sper să ne dea ceva bun și nether. Nu știu nether-ul cum îi, parcă e la fel de mare sau mai mic, habar n-am. De ce nu mai crești? Crește, iată. M-aș ferma de copaci să fie aici în spate. Sau ceva de genul. Nu știu. Sunt un pic îngrijorat că nu se va opri filmarea. Este, cum să zic, ar fi cam al 3-lea episod. Dar eu, cum ar veni, o să combin al 2-lea episod cu al 3-lea episod. Ca să fie un pic mai bine. Cum să vă zic, vreo 20 de minute să fie episodul. Acel episod, primul episod, parcă a fost în jur de 9 minute și a durat cam o oră să-l postez, nu, chiar nu vă mint, cu tot ce am știut despre ele și stați, eu cumva mi-am aruncat cabelul în void. Oh my god! Ce prostie am făcut. Nu e nimica. Încerc să postez mai multe, să postez și după un tutorial. V-am zis să postez așa mai în forță, o să încep foarte fain. Sper să vă placă noua metodă de de joc și da. Păi încheiem aici și episodul acesta. Eu am fost Enderman, a fost Tom, Cirx și ne auzim data viitoare.